venit în Bologna, locul ce găzduiește cea mai veche universitate din Europa, locul unde vei găsi o groază de turnuri și arcade, locul unde vei găsi o mică Veneție, locul celor 3 porecle, la Dota sau cel învățat datorată celei mai vechi universități din Europa, la Rosa pentru clădirile roșii din teracotă. și la Grasa sau cea grasă, datorită experiențelor culinare pe care le poți avea aici. Salutare lume, eu sunt Vlăduț Eu sunt Bianca. și haideți să vă arătăm ce puteți vizita în Bologna timp de 24 de ore. Începem din Piața Maggiore, inima orașului Bologna și rezultatul a mai multor transformări ce au avut loc de-a lungul timpului. Povestea locului a început încă din 1200, când municipalitatea a început să achiziționeze diferite terenuri și case pentru a crea aici o piață care să îndeplinească două roluri esențiale orașului. Prima era aceea de a întruni populația la diferite evenimente, fie că vorbim de socializare, fie că vorbim de comerț, iar cea de-a doua este aceea de a reuni toate instituțiile foarte importante pentru municipalitate. Abia în secolul al XVI-lea și-a căpătat numele de Piața Maggiore Și cu toate că odată cu expulzarea austriecilor în 1944 i-a fost schimbat numele în Piața Vittorio Emanuele al II-lea, oamenii au continuat să-i spună Piața Maggiore și așa este cunoscută și astăzi. În prezent găzduiește numeroase inițiative care au loc în zile festive, ba chiar vara se transformă într-unul dintre cele mai mari cinematografe în aer liber din Italia. Adesea este și punctul de întâlnire pentru evenimente sau pur și simplu pentru socializare. Piața Maggiore găzduiește foarte multe puncte importante din Bologna, primul dintre acestea fiind Palazzo de Accursio, care este sediul primăriei încă din anul 1336. Acesta este alcătuit dintr-o serie de mai multe clădiri care au fost adăugate la un nucleu ce se afla în posesia primăriei încă din anii 1200, dintre care se afla și casa profesorului de drept Accursio. De aici vine și numele palatului. Acesta de altfel poate fi și vizitat. Intrarea se face pe această scară coordonată, care inițial a fost proiectată pentru coborârea triumfală a reprezentanților guvernului. Astăzi totuși are un alt scop și este scena ideală pentru tinerii proaspăt căsătoriți care coboară pe aici și sunt așteptați de invitații lor la capătul acesteia, care aruncă cu orez pentru a le ura prosperitate. În ceea ce privește turnul acestuia, trebuie să vă spun că el a apărut ca fiind partea unei case Tori, adică a unei case într-un turn care a aparținut profesorului despre care v-a povestit deja Vlăduț. Casa acestuia ulterior a fost vândută primăriei, aceștia au demolat o parte din ea, au mai reconstruit altă parte, dar partea interesantă este că în 1444 Consiliul Bătrânilor a decis să-i dea un upgrade și anume să pună acest ceas pe care de altfel îl vedem astăzi și al cărui mecanism îl putem analiza în momentul în care decidem să urcăm în turn. Din turn ai o priveliște superbă asupra pieței centrale a orașului. Urcarea costă 8 euro și pe lângă urcarea în turn propriu-zisă, mai ai și intrare la colecția de artă. Deși o bună parte dintre săli este în continuare folosită de către actuale angajați ai primăriei, foarte multe dintre acestea sunt și vizitabile. Ce sfat vă putem da noi este că ar trebui să verificați programul sălilor individual. Noi nu am știut și sala de consiliu, de exemplu, am ratat-o la mustață. Tot în Piața Maggiore găsim și Biserica San Petronio, care este dedicată Sfântului Patron al acestui oraș și este a 5-a cea mai mare biserică din lume, putând găzdui până la 28.000 de persoane. Ea a fost construită cu gândul de a fi cea mai mare biserică din lume și bineînțeles că papalității de la Vatican nu i-a convenit acest lucru pentru că ar fi concurat cu Basilica Sfântul Petru. De aceea, după moartea primului arhitect, au încercat să pună tot felul de piedici și din acest motiv vedem și o diferență foarte mare între partea inferioară care este construită din marmură și cea superioară care este din alt material. Totodată, din cauza acestor piedici, a durat și foarte mult timp ca aceasta să fie finalizată, durând până la 4 secole. Intrarea este gratuită, însă dacă nu ești îmbrăcat după regulile pe care aceștia le-au stabilit, va trebui să plătești 1 euro ca să te acoperi. Pe lângă asta, dacă vrei să vizitezi anumite opere de artă care se află în diversele capele din interior, va trebui să plătești o taxă.
Un ultim obiectiv pe care nu ar trebui să ratez în Piața Maggiore este cu siguranță Fântâna lui Neptun, care, așa cum îi spune și numele, îl înfățișează pe Neptun, înconjurat de 4 heruvimi care reprezintă 4 râuri: Amazon, Nil, Gange și Dunărea. Mai mult decât atât, această fântână a fost comandată pentru a simboliza puterea pe care o are Papa asupra lumii. Practic, cum Neptun domnește asupra mării, așa domnește și Papa asupra lumii. Suntem în capitala culinară a Italiei și nu puteam să ratăm mortadela, care este un preparat din această zonă, din Reggio Emilia. Eu am ales un panini cu mortadela, pistic, bineînțeles, și fior di latte și am dat 5,90 € pe el. Bonus! Ei au și o bere custom care se cheamă Murtadela, la fel ca localul, și vi recomandăm. Pășind prin porțile Palazzo dei Banchi, ajungem practic în zona cea mai veche a centrului istoric, Quadrilatero. Străzile sale înguste amintesc de geometria sistemului roman și totodată stau dovadă a faptului că aici viața a început încă din mileniul 2 înainte de Hristos. Pe lângă bănci, școli și alte instituții publice, își făceau loc și ateliere ale micilor artiști. Astăzi, numele străzilor istorice au fost păstrate, regăsind strada Pescherie sau Calzonerie. Ce nu ar trebui să ratați în Quadrilatero este Mercato di Mezzo, care a început ca o piață acoperită care să satisfacă nevoile localnicilor. Ea a fost restaurată și acum poți să oprești aici pentru o masă rapidă și să încerci ceva din bucătăria boloneză, cum ar fi tortellini fritti sau o piadina, așa cum am luat noi. Pe lângă asta sunt și foarte ieftine, noi am dat 16 € amândoi pe ce am menționat anterior, plus o bere. Foarte bună! Un alt loc foarte interesant în Bologna de vizitat este Muzeul de Științe Naturale, care se află în Palazzo Poggi. La baza acestui muzeu se află Ulisse Aldrovandi, care este un fost profesor al Universității din Bologna și care era foarte pasionat de natură și de descoperirea a tot ceea ce ne înconjoară. Astfel, el, de-a lungul vieții sale, a colecționat foarte multe animale, a studiat foarte multe aspecte ale vieții acestora și astăzi găsim aici una dintre cele mai vechi colecții a studiului naturii, dar și camere care studiază anatomia, fizica sau chimia. Ce este foarte important la această colecție este că este și una dintre primele din Europa, pentru că până în acel punct nu se făcuse absolut niciun studiu asupra naturii ce ne înconjoară și totul era focusat mai mult pe artă și pe arhitectură. Astfel, el a fost unul din pionierii renașterii în ceea ce privește știința. Intrarea aici costă 7 € și durează cam jumătate de oră, o oră, în funcție de cât de mult vreți să aprofundați. De fiecare dată când ești în Italia, nu ezita să intri într-o biserică aleatorie pentru că nu știi ce operă de artă descoperi. Asta le zicem mereu tuturor celor care ne cer sfaturi pentru excursii. Bineînțeles că și noi respectăm cu strictețe acest pas. Astfel, am descoperit Chiesa di San Bartolomeo, ale cărei origini datează de undeva de prin secolul XI. De-a lungul istoriei a avut enorm de suferit, chiar fiind demolată la un moment dat și reconstruită după 100 de ani. Astăzi este casă pentru o multitudine de lucrări ale maestrilor școlii bolonieze din secolul XVII și o comoară ascunsă ferită de mulțimile de turiști.
și niște impresii generale la cald despre Bologna. 1. Aș putea să zic că, deși este relativ aglomerat, este destul de mult spațiu și nu te vei simți înădușit de mulțimile de oameni neapărat. În schimb, te vei simți înădușit de căldura care este specifică perioadei de vară de aici. Noi suntem în iulie și efectiv nu poți rezista dacă stai mai mult de 10-15 minute în soare. Ce este bine în schimb este că mai găsiți prin oraș niște fântâni unde puteți să vă umpleți sticlele cu apă. Una dintre ele este chiar la fântâna lui Neptun. Multe puncte din oraș sunt în șantier, nu știu dacă este o perioadă în care se renovează destul de mult, însă foarte multe obiective importante sunt acoperite de tot felul de schele, de panouri, de garduri. Iar dacă sunteți foodie lovers, trebuie să veniți aici. Și încă o precizare legată de acest aspect ar fi că veți găsi foarte multe localuri de street food unde găsiți mâncare mai ieftină. Știați că Bologna are foarte multe în comun cu Lyon? În primul rând este capitala culinară a țării în care se află. În al doilea rând, aici comerțul de mătase obișnuia să fie în floare. De aceea s-au construit aici mai multe canale care să permită navigarea și transportul mătăsii. Bineînțeles, o bună parte dintre acestea au fost acoperite de-a lungul timpului, însă astăzi mai putem vedea câteva dintre ele. Unul dintre acestea se află pe Via Piela, numărul 6, unde nu este neobișnuit să vezi o coadă foarte mare de turiști care se adună la o fereastră mică, de unde poți admira un peisaj pitoresc cu multe căsuțe colorate. Când spui Bologna, cu siguranță îți vine în minte o imagine cu cele două turnuri, cele pe care de altfel le vezi și în spatele meu. Și asta pentru că Bologna, între anii 1100 și 1200, ajunsese să aibă până la 100 de turnuri. Astăzi rămânând numai 20. Partea interesantă despre acestea două este că au făcut față timpului puțin mai greu. Au fost afectate de bombardamentele din timpul celui de-al doilea război mondial, de cutremure, de incendii, de toate, efectiv. Ba chiar, în cel de-al doilea război mondial, piloții aliați ajunseseră să parieze cine va lovi primul acest turn. Din fericire nu a fost nimeni. Dintre cele două turnuri pe numele lor Asinelli și Garisenda, doar Asinelli poate fi vizitat, deoarece Garisenda are o înclinație de până la 3 metri ce a fost formată de-a lungul timpului. Deși a avut niște lucrări de consolidare în secolul al XIX-lea, nu este destul de sigur pentru vizitatori. Însă în Asinelli poți urca și să vezi o panoramă 360 asupra orașului, iar ce mai este interesant despre acest turn este că el nu a fost conceput cu o intrare la stradă de la început, pentru că în momentul în care erau concepute turnurile, accesul în acestea se făcea din clădirile adiacente, ele fiind practic parte din casele nobililor. Intrarea a fost adăugată mai târziu în timpul renașterii, iar astăzi noi ne putem bucura de cele 426 de trepte și de priveliștea pe care o oferă. Și ghiciți ce urmează să facem acum? Să urcăm cele 498 de trepte. Intrarea ne-a costat 5 euro, însă am văzut că este preț redus de 3 euro pentru anumite categorii de persoane. Încă o mențiune totuși, trebuie neapărat să vă luați bilete online, aici nu se vând. De faptul că Bologna e considerată capitala culinară a Italiei, am vorbit, dar de un local unde poți să te convingi de ce poartă titlul acesta, încă nu. Așa că hai să-ți arătăm unde am mâncat un sos bolognese autentic, fără roșii, niște frigione ca la mama ei acasă și o mulțime de alte bunătăți. Locul ales de noi poartă numele de La Salsamenteria. Prețurile sunt între 8 și 14 euro, iar mâncarea este extrem de bună. Și aceasta a fost Bologna, prieteni. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-i dați un like, dați-ne subscribe și apăsați clopoțelul de notificări ca să fiți la curent cu tot ceea ce postăm. Dați un share la prieteni și ne vedem data viitoare. Pe curând! Pa!